Cam pe vremea lui Irod, când acesta conducea, se pornise mult norod, fiecare în vatra sa, numele ca să-și înscrie, respectându-se porunca ce de mult a fost să fie. Luminați de o rază în Betleem intrau, Iosif și Maria și un adăpost căutau. Mergeau încet, mergeau și încet, încet vorbeau. Dragă Iosif, ca de gheață-i noaptea azi, oare vom găsi să lași pentru al nostru copilaș, că mi-ar trebui un pat să-l pot naște pe împărat? Stai aici, că eu pornesc, poate ca să-am să găsesc. Cioc, cioc, cioc. Căutăm un loc. De oaspe și chefui până în tot, să știi că e mare sărbătoare acum la noi. Nu-i loc să-mi fie cu iertare, hanul e plin, nu-i loc nici chiar un pic. Tu cu aur de mai plăti în casa mea nu te pot primi. Mai merg puțin, să caut. Primiți, vă rog. Toate camerele sunt pline, n-am loc. Acum, în timpul nopții, ți-ai găsit un loc de găzduit. Îmi pare rău. E totuși loc în grajd. Puteți dormi acolo, împreună cu animalele. Luminați de o rază în oraș intrau și în grajdul rece în iezle pătuțul pregăteau. Să stau un pic mai departe. Și într-un locusol, și într-un staul umil veni pe lume împăratul, cel mult așteptat, pe fânul cas și moale, într-un loc ușor curat, născut a fost Iisus, marele împărat. Pe colinele Betleemului, un grup de păstori s-au adunat în jurul focului și discutau. Adesea ei cântau psalmii lui David și vorbeau despre Mântuitorul promis. În timp ce ei vorbeau, iată că a apărut un înger care le-a spus: Să vă spun ce voi vede, da. Astea sunt citatele David. S-a născut Iisus, Mântuitorul. Vezi găsi o prugă. Văsată scutece și culcat tășle. S-au grăbit spre orașul adormit, unde i-au găsit pe Iosif și Maria și pe copilul Iisus culcat într-o iesle. Spuneți-ne cu ce vă putem ajuta, pe cine căutați și cine sunteți? Nouă
noi la Iesu, care ascult solia asta nu vreau, că asta este. Profeția, hai la Ieslea minunată ca Iisus să te primească inima, să-ți curățească și apoi să te mântuiască. Păstori iubiți, vă mulțumim, darul vostru cu bucurie îl primim. Iată, Domnul vine în lume, Crisul e mama, punea și-o spăpaie și zâmbește, iar pruncură gălaș, chip ceresc de îngeraș, plând spre mama lui privește. Astăzi s-a născut Hristos, Mesia, King luminos, lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Dintre înfășe cer, în scutec de bun băcer, lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Îl bate, nu-l răzbate, neaua ninte, nu-l atinge. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. De acum până în vecie, mila Domnului să fie. Lăudați și cântați și vă bucurați. Lăudați și cântați și vă bucurați. Au îngenunchiat înaintea regelui Iisus, Maria și Iosif se uitau la ei și se gândeau la tot ceea ce le spusese îngerul. Iar 3 magi din răsărit au pornit o cale lungă, steaua sfântă, ce-au zărit și doreau ca să o ajungă. Și acum iată-i sosind tocmai la Ierusalim, întrebând și căutând unde este pruncul sfânt. Am găsit o împărate pale și nefrigată, venită de departe pentru vestea cea mare. Unde este împăratul cel ce acum s-a născut? Putem să-l vedem palatul, sigur tu l-ai cunoscut. Unde e cel ce-a povestit, unde profeții de tine? Noi cu steaua venit să-l cinstim cum se cuvine. Steaua sus răsare, ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește, că astăzi curata, bea de vinovata, Fecioara Maria naște pe Mesia, naște pe Mesia. Magii cum zăriră, steaua și porniră, mergând după rază, pe Hristos să-L vază, pe Hristos să-L vază. Și dacă porniră, steaua și găsiră, la dânsul intrară și se închinară, și se închinară. Darul gătite Lui Hristos menite, duc în fiecare bucurie mare, bucurie mare, care bucurie și la noi să fie, de la tinerețe până la bătrânețe, până la bătrânețe. Steaua s-a oprit din zbor peste un sătuc tihnit, să arate tuturor că Mesia a venit. Magii în staul au ajuns și au intrat printre nutreți, ca să-i dea, precum v-am spus, darurile lor de preț.
Iată magii pe cămile, cât de multe daruri poartă, s-au lăsat conduși de stele și spre Betleem se îndreaptă. S-au lăsat conduși de stele și spre Betleem se îndreaptă. Vină și tămâie, lui se răsătură și Maria cu iubire le aduse mulțumire. Și Maria cu iubire le aduse mulțumire. Eu îi aduc un chil de aur din frumosul meu tezaur, ca să-i spun că-s fericit, că pe Domnul l-am găsit. Vreau în viață pe Mesia, el să-mi fie bogăția. Eu îi aduc un vas de smirnă, pruncul ce din lumină se înturpa aici din tine, să-mi spere de orice vină. Mujer de închinare să-mi aduc în vest salvare. Eu tămâie i-am adus și eu dau celui de sus și a venit să se jertfească, de păcat să ne ferească, pe toți să ne mântuiască. Într-un sat neînsemnat din Iudea, într-o iesle din Betleem, s-a născut așteptatul Mesia, să-i cântăm îngerii în cor. Cânt Osana, cânt Osana, cânt Osana, Regea Regilor, cânt Osana, cânt Osana, cânt Osana lui Iisus. Părăsiți turma noastră în vie, alergați umiliți la El. El este singura bucurie, pentru cânt și pentru cerșetor. Cânt Osana, cânt Osana, cânt Osana, Regea Regilor. Cânt Osana, cânt Osana, cânt Osana lui Iisus. În Iisus veți găsi fericire, veniți acum de grab la El. Pace sfântă și multă bucurie, în inimă El revarsă azi. Cânt Osana, cânt Osana, cânt Osana, Regea Regilor. Cânt Osana, cânt Osana, cânt Osana lui Iisus. Îngerii pe-a noastră graiul au adus un cânt frumos, cerele dă mii de graiul, suntem contale jos. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Pastorașă sărbătoare, ce lumine pe pământ, până a nopții vestă mare, pentru cine cânta cânt. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Îngerii ne dau de știre că Iisus ce mult dorit pentru
pe podele, de nuiele, după copii palme stele. Să le lasă de la case, munte-ți gazdele miloase. Și cu dragoste creștină, cu copii cu lumină. Drumul greu, zăpada-i mare, din copii pe cărare. Să tot taie neaua nouă, cu copii în generouă. Și tot cântă din coline, până cerul nu-i oprinde. Până vremea nu-i otrece, pe ponte sub lună rece. Prin fuioare de nisoare, un copil în suflet soare. Să-l împartă cu iubire, ca un leac de împlinire. De tot răul care-n viață, un copil când pe viață. Și cuvinte, daruri sfinte, de la Dumnezeu Părinte. Toți le poartă să le partă, de Crăciun din poartă în poartă. Și din poartă până casă, dâre de lumină lasă. Să rămână în casă toate, la mulți ani cu sănătate. Să rămână în casă toate, la mulți ani cu sănătate.